Asemenea expoziții au mai avut loc în municipiul nostru, însă de fiecare dată artistul Turi Ștefan ne surprinde. Este foarte greu să vorbești despre Turi Ștefan și despre lucrările sale, și asta pentru că atunci când rostești numele artistului ai spus totul, atunci când vezi lucrările lui rămâi fără cuvinte. În cazul toamnei Mușcelene, astăzi facem inaugurarea expoziției de artă plastică a domnului Turi Ștefan. Dânsul este pe filele astăzi, pentru că vinul din Barvale am primit neapărat să ne onoreze cu această expoziție în cadrul acestei manifestări. Ce pot spune de maestru? Turi Ștefan, și atâta mai mult nu pot spune, pentru că în cadrul Ceratului de Artă Plastică, munca lui are totdeauna manifestări deosebite și a venit în fața noastră cu lucrări deosebite. Am avut tabere de creație, am avut inaugurări de turiște, am avut expoziții la Pitești, la Mioven, acum pregătim o expoziție la Alba Iulia, colaborare cu Fundația Alțian. Sunt manifestări multiple. În cadrul acestor multiple manifestări, avem onoarea să gândăm pe maestru. Ce înseamnă metaloplastia și cum se lucrează, ne explică profesorul Gheorghe Paulian. Începe să vină cu un consol, deci este o sculă ascuțită, da? Sub fel de formă. Unele sub formă de lopățică, are chiar și o linguriță de cafea pusă. Și începe să apese în liniile desenate. Și bineînțeles că tabla se ondulează, dar se poate face și pe partea cealaltă și toate ieșirile în afară, toate prognările astea sunt apăsări din spate pe un desen care este deja mărunțit, deja ornamentat. Iar laturii în iconografia lui, dar nu numai ce este profan și ce este sacru la el nu contează, metoda este aceeași, ornamentația este abundentă și spune cuvântul în compoziția lucrării. Adică face parte integrantă din deci nu veți găsi o lucrare cu volume foarte precizate, foarte nete și independente. Deci veți găsi foarte mult ornament. Înțelegeți? Este un stil al lui, înțelegeți? Un stil, modalitatea de exprimare a fiecare. Mușceleanul Turi Ștefan este cunoscut nu numai pe plan local, ci și în străinătate. Lucrările sale au fost expuse atât în țară cât și în afara ei. Cu toate acestea, artistul este un om modest, pe care îl știu câmpulungenii. Cuvintele sunt de presos față de aceste lucrări, care, de fapt, pentru mine sunt ca niște copii de-ai mei. Las urmașilor mei, cum spunea Ștefan cel Mare, urmașilor mei, numele, lucrarea, să știe că există totuși niște oameni care vor să lase ceva în urma lor. Ceea ce este foarte important, tineretul trebuie să știe acest lucru. Eu sunt oricum foarte emoționat pentru că nu prea am harul ăsta de a vorbi, mai mult îmi place practic să arăt ceea ce fac. În schimb, sunt emoționat pentru că acum mi-am dat seama cine este alături de mine, în afară de soțiara mea care este sponsorul meu spiritual și nu numai, îngerul meu. Am fost onorat de prezența voastră și ce să mai spun, las să vorbească lucrările. Pensionar fiind, artistul Turi Ștefan petrece foarte mult timp în sala de creație, alături de colegul și prietenul său, Gheorghe Paulian. Dragii mei, ce pot să spun despre Turi? Despre Turi
să scrie o carte, o scrie chiar soția dânsului, pentru că și dânsa și dânsul au o viață mirobolantă, o viață plină de spectacol de la un cap la altul, chiar și acest spectacol al simezei încărcate de metaloplastie, de opere de artă, este un act cultural, ca orice alt spectacol de bună ținută, de înaltă ținută, și vreau să vă spun că între sacru, pe partea stângă a orientării către lucrări, și profan, în partea dreaptă, deci între sacru și profan, Turi nu face altceva decât să pună calitate și să unească cele două prin calitatea deosebită a lucrărilor. Om care a expus în străinătate, om care a jucat pe scene multiple, om a cărui sensibilitate și la Mioara și la Turi a fost dată de numeroasele acte de cultură pe care le-a realizat de-a lungul anilor pe scene și nu numai. Își spune cuvântul acum la o vârstă a liniștii, își spune cuvântul cu prisosință prin abundența de fantezie, prin tenacitatea cu care fantezia este aplicată, adâncită în cupru. Domnul director spunea că este o artă un pic mai delicată, este într-adevăr delicată pentru că odată greșit, greșeala nu se poate repara. Deci este o tehnică extrem de dificilă. Și dacă nu ești foarte atent și nu ești foarte circumspect să știi cât să apeși cu forța de apăsare, poți să și spargi pelicula de aramă care se modelează sub mâna maestrului și atunci este o lucrare ratată. E bine, ce pot să spun ca stil despre Turi Ștefan? Faptul că ornamentica la el este o modalitate de expresie, este un mijloc de expresie pe care îl folosește abundent. Deci nu avem numai volume puțin reliefate în bazorelief, ci avem o ornamentică bogată care încarcă lucrarea într-un mod, eu aș spune că surprinzător, pentru că o atâta ornamentică ar copleși de multe ori subiectul. E bine, el știe să discearnă atât cât trebuie din ornamentică, încât să lase lucrarea să respire, sau subiectul lucrării să respire acolo unde este cazul.